Salutare la toată lumea și bine ați venit la nou videoclip zilnic. Astăzi este ultima zi din provocarea de 40 de zile. Incredibil, inadmisibil. Mă gândesc să o transform după asta ultima zi să mai postez zilnic și să filmez zilnic, dar trebuie să fac niște modificări. Deci, în primul rând, poate mă gândesc să duc până la 100 de zile, că e un număr frumos, 100. Și ar fi fain și până la 1000 de zile. Îți dai seama să postezi zilnic și să filmezi zilnic în fiecare zi timp de 1000 de zile, adică timp de aproximativ 3 ani de zile. Să fie greu, să fie o aventură, dar partea faină, partea amuzantă e că poți să postezi și alte chestii, adică la un moment dat când încep să mă distrez, când încep să-mi trăiesc viața, nu știu cine știe, poate mi-au o mașină, ceva, mi-am luat un skateboard, poate mi-au o cameră sau cu telefonul filmez, poate uploadez și vloguri. Și o să fie mai amuzant, mai distractiv, mai fascinant. Dar și acum am o energie bună pentru că nu e noapte, incredibil. E prânz acum, e 12:02 și e weekend și pot să fiu și eu liniștit și pot să fiu calm și nu sunt grăbit de ceas și să-l postez imediat ca să țin la provocare. Deci, cred că ăsta e alt lucru important, să prioritizezi ce e cu adevărat important, adică eu într-un fel aveam planul pe hârtie, dar mi-era destul de greu, adică cu serviciu că lucram de exemplu, de la 10 până la 7 seara sau ceva de genul și ajungeam acasă obosit, să mănânc și după aia iar trebuie să filmez. Aveam planul pe hârtie, de exemplu, să mă trezesc mai de dimineață, să mă trezesc la 6. Ok, asta este o bucată mică. O să o pun la începutul videoclipului, că știu că mulți dintre voi ieșiți de pe videoclip. Vă rog frumos, cât mai mulți, vreau idei de la mine pentru canal, ce aș putea să fac eu diferit, ce aș putea să fac eu, sau nu neapărat diferit, dar să îmbunătățesc, să fac bine, ceea ce fac bine, să fac, cum aș putea eu, după părerea voastră, vreau păreri, vreau opinii, cum aș putea să-mi răspândesc canalul, să crească canalul, să capăt mai multă audiență, uh, nu știu, idei, să asociez, nu știu, cu chestii catchy, sau să dau share pe platforme pe TikTok, unde e masa, sau unde e marea masă, majoritatea oamenilor, românii și copiii și adulții, românii, da? Și jucătorii de șah, șahiștii, sau să asociez cu ceva ce cunoașteți, cu Magnus Carlsen, cu momente cheie, să dau cover și să prind vizualizări. Cum aș putea să ajung la 1000 de vizualizări? 1000 de vizualizări. Cum aș putea să ajung la 10.000 de vizualizări? Serios acum, adică cât trebuie să aștept? Trebuie să aștept la infinit? Poți să deslușești o cheie asta? Deci vreau, vă rog, o opinie, un comentariu. Vă rog frumos. Mulțumesc frumos și dăm drumul la videoclip. Adică asta o să fie bucata uh, promo, așa. Deci vă rog frumos o părere, o opinie. Puteți să-mi lăsați mesaj ori în privat, ori comentariu mai jos. Vă rog frumos, e foarte important pentru mine. Că chiar pun suflet. Observați că am ajuns la 80 de videoclipuri înregistrate. E un număr, e important. Adică nu sunt la primul. Acum încep să am experiență pe YouTube. Înțelegeți? Mulțumesc. Dimineața, la 5 dimineața, la 7 dimineața și să filmez pe YouTube, dar problema la mine e că mă culcam târziu și încă fac asta și sunt într-o spirală. Dar în fine, o să reglez toate lucrurile, acum nu o să mai lucrez la magazin, la Zara, deci o să fie ok. Oricum îmi văd de treaba mea, nu mi-era locul acolo și o să pot să mă concentrez, o să pot să mă duc all-in pe lucrurile care chiar contează, pe șah, de exemplu, și pe a fi antrenor de șah, pe a fi jucător, pe a fi antrenor și Doamne ajută pe chestiile care cu adevărat contează. De exemplu, astăzi, fiindcă filmez acum și am destul timp, pot să lucrez la un thumbnail, am învățat să-l fac în Canvas. Da. Contează și energia foarte mult, să ai energie. Noi zicem românii să ai chef. Nu am chef, domne, n-am chef, n-am chef. Știi, cheful ți-l mai și faci, ține de disciplină, dar uneori ești așa de surmenat. Dacă ești foarte surmenat, foarte obosit și dacă mai pui și supărare sau tristețe, deja colaps. Faci ce ai de făcut, că am provocarea, dar nu o să editez video, nu o să... Asta îmi zic în subconștient sau inconștient. Nu o să editez video, nu o să fac nici măcar thumbnail, nu o să... Mai ales dacă sunt presat de timp și e 11:58 noaptea. Nu o să
eu știu ce alte chestii poți să mai faci ca să prindă videoclipul, nu o să-l distribui, nu o să mă mai stresez, nu o să mai acord atâta energie să mă rog de subscriber sau de oameni care se uită să dea like, să dea un comentariu, să dea share, să se aboneze. Adică când nu ai chef, când nu ai energie, nici măcar nu o să dai pe aia puțină pe care o ai, pentru că nu vrei să mori sau să leșini. Am asta e ideea. Noi, ca oameni, suntem pe modul de supraviețuire. Asta e important și pe ce consumi energia și cum te consumi tu ca om și să prioritizezi la începutul zilei chestiile grele și chestiile importante. Cam asta ar fi mesajul de la început. Asta ar fi hook și hai să-i dăm bătaie la seria de partide pierdute pentru că nu am un vlog și nu am chef. Și plus că vlogurile trebuie să arate un pic altfel. Părerea mea, nu știu, trebuie să fie mai dinamice, mai... Ok, în fine, astăzi o să vă arăt a treia partidă, cum am jucat împotriva domnului Manolache Marius, în 2024, adică anul trecut în martie, da, o să fac aproape 2 ani, că o să urmeze 2026 în curând, deci, da, un an și jumate, aproximativ, am mai văzut două partide împotriva dânsului în ultimele două videoclipuri și asta e a treia partidă jucată ever împotriva lui, iarăși cu negru și, da, martie 2024, runda a noua în București, la Palatul Parlamentului. 24 martie, ok. Chiar la 9 zile după ziua mea de naștere. Cine vă prindeți, scrieți jos în comentarii când e ziua mea de naștere. O să vă arăt partida pe chess.com, că a fost difuzată live și avem și timpii și, mă rog, după aia poate aș putea să o descarc cu salvare, cu analiză. Deci tot de 4, foarte consistent și foarte insistent. A jucat numai de 4 împotriva mea, domnul Lache Marius, și el în general joacă de 4 și un jucător poate să joace și ca F3. Dar cam așa joacă pozițional, nu prea l-am văzut jucând E4. Bine, nici nu prea l-am studiat, ce drept. Dar în fine, pion la D4 și de data asta eu schimb, că m-am săturat să-mi iau, bine, o să-mi iau bătaie oricum, m-am săturat să-mi iau bătaie, oricum e seria de parte de pierdut, deci știți la ce să vă așteptați, dar n-am mai jucat ca F6 ca să permit Trompovski și alte prostii, am jucat pion la D5, deci simetric, clasic, natural, corp la corp. Eu care sunt un pic dezobișnuit cu pion la D5, pentru că m-am pregătit mult la Grunfeld în ultimul timp și știu mult din ele de asta, joc al F6 în special, dar aici am jucat D5 pentru că am studiat atâtea cărți de șah și nu am probleme nici în gambitul dame, mi-a jucat foarte exact ca al F3. Acum are ce pot să vă dau un pic din cunoștințele mele, m-am uitat la videourile cu Ding Liren și Gu Kesh, am revăzut meciul pentru titlul mondial de acum un an de zile și comentarii de la Chess Base India, de la Sagar Shah și mă rog, așa au jucat și Gu Kesh, așa a jucat și Ding în multe partide. Ding juca cu nebun F4 și Gukesh a jucat câteva partide cu cal F3, a jucat și Catalana Gukesh. Um, a jucat în partida aia celebră, dar prin altă ordine de mutări, a jucat un Blumenfeld, Gambitul Blumenfeld, cumva cu B4. Cum a jucat, mă? Deci a jucat ceva de genul C4, nu mai mi-amintesc care era ordinea la Blumenfeld. Că trebuie să permiți D4. Cred că cal F3, D5, C4, D4 și B4. Așa a jucat. Vă dau niște idei. Vă dau niște idei la albu și a câștigat Gukesh, dar avea și avantaj Ding din deschidere, că a jucat foarte tare. C5 și aici după E3 a jucat cal F6. Ding. Da, poți să accepti gambitul, așa se acceptă. Și negru are un pion în plus, dar albu are tot centru. În fine, am deviat un pic ca să vă arăt cam niște idei strategice, că na, e și o lecție. În fine, pion la D5 am jucat împotriva domnului mare maestru Manolache Marius. Cal F3, mi se pare că dânsul e din Galați sau ceva de genul, habar n-am concret clar, nu știu exact, știu că acolo locuia. În fine, cal F3, cal F6, asta am jucat să-mi dezvolt piesele, asta jucase și Gukesh cu Ding. Și aici Ding, de exemplu, jucase nebun F4, Gukesh E6, E3 și C5 în ambele partide. Și au ieșit remiza amândouă, dar în fine, domnul Manolache Marius nu joacă London System, dar știu pe cineva care joacă London System aici în Cluj și o să joc un turneu, domnul Țâmpea Radu, să vedem dacă o să joace, dacă o să joace cu mine, în fine, să văd dacă o să joc cu negru, asemenea variante.
În fine, pion la C4, intrăm în gambitul damei și n-am probleme. Pion la E6, cunosc variantele foarte bine aici. Nu-mi place să joc Ragozin pentru că nu cunosc foarte bine variantele și mi se pare cam un pic spre remiză, spre simplificări și ne la locul lor decât dacă știi foarte bine tactic. Așa, dar joc nebune 7, clasic, nebun F4, rocada mică, pion la E3 și aici observați că am jucat repede, 15 minute și 21 de secunde, el 15 minute și 16 secunde. Chiar am 5 secunde în plus față de domnul mare maestru. Da? Deci acum un an și jumate am jucat și pion la C5 am dat direct spargerea pentru că cunoșteam cât de cât poziția aici, m-am gândit un pic, mi se pare că erau 15, era rașac rapid, da, 15 plus 5 secunde. Deci am făcut la 14 secunde, m-am gândit 7 secunde aici și am dat C5 pentru că pot să joc și alte mutări uh, care au sens, pion la B6. Dar nu prea, adică trebuie să fii cât de cât ok cu schimbul în centru și poziție cu pion izolat sau pion atârnat, de exemplu. Asta am jucat împotriva lui Costache Mihnea, apropo. Bine, el mi-a jucat nebun G5 și nu mai știu dacă a fost tot în 2024. Parcă da, sau în 2022, nu mai știu. În fine, mi-am luat bătaie și acolo, dar nu jucasem rău deschiderea până la un punct. Și în fine, aici dai C5 și joci sau joci calea la D5, calea și aici, de exemplu, la nebun de 3 C5, nebune 6, cal C6, astea sunt ideile negrului. Studiați Garry Kasparov cu Anatoli Karpov dacă vă interesează, că s-au jucat în meciuri. Eu am jucat C5 în fine aici împotriva domnului Novaki Marius, s-a bătut, am bătut cu nebunul instantaneu, am mai mult timp pe ceas și a bătut pe D5, iarăși joc cu pion izolat, deci ăsta ar fi un mic downside, să zic așa. Aici probabil că cel mai accurate ar fi nebun de 3, ca să joace la două capete, să joace și la presiune pe flancul regelui și la atac pe pionul izolat și la atac în centru și aici a jucat cal C6, probabil cu piona de 4. Deci, dacă apuc, probabil de asta a ales nebune 2 ca să nu permită pion la D4. Și aici logică joc cal C6. În continuare mai mult timp pe ceas, dar aici începe să egaleze timpul și m-am gândit prost. În primul rând m-am gândit aproape un minut, m-am gândit undeva la 30, nu, 44 de secunde ca să fiu mai exact. Mă rog, mai mult, plus 5, 49 de secunde, aproximativ 50 de secunde și am jucat o mutare inexactă, nebun F5 se pare și aici avem și engine e mai ușor decât pe chess base. Se pare că nebun E6 e mai exactă, dar nu prea îmi plac pozițiile de genul ăsta. Bine, nu vreau să zic că nu prea îmi plac, dar mi-e cam frică de cal G5, dar se pare că n-ar trebui să-mi fie frică, pentru că aici problema e că trebuie să mai mult nebună odată și nu-mi place că mi-atacă pionul, de exemplu, nebun F3, dar presupun că am H6 și are piesele plasate extrem de prost, cred că pot să și bat, dar nu vrea să bat. Și nebun E6 și negru stă mai bine, wow. Are calul plasat prost, dacă apuc D4 e ok, dacă apuc tur C8 și D4 e ok, plus A6, am piesele mai centralizate, tura la E8, o să egalez în centru, deschid poziția și stau bine. Nu știu dacă v-am arătat partida mea împotriva lui Ceteraș Marius, tot ceva cu pionul izolat am jucat și am reușit să desfac poziția și aveam avantaj și am pierdut la timp. Efectiv, aveam plus 1 cu negru și am pierdut la timp la Blitz. Oricum întârziasem vreo 2 minute la partea de 3 minute. În fine, dar mă rog, dar tur C1 aici, ok, nebune 6, tur C8, tur C1, tur C8 și aici nu are bătaie că pot să iau. Stai. Cum funcționează chestia asta? Da mă ia, Calia, Toia. Ok, și nu câștigă un pion? Pas pe A2 sau ce? Care e faza? Cal de 4. Wow, cal de 4. Wow. Wow, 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 wow. Wow. Incredibil. Și ia uite ce verde frumos îmi face aici. Ce tare, la Brilliant. Foarte tare. Da, și de asta îmi place ce spun cum că poți să salvezi foarte ușor și poți dai drumul la engine și tot am Stockfish 17. Dar pe ChessBase am pus partidele care nu erau difuzate live. Deci da, se pare că calea la D5 nu funcționează și ce trebuie să facă? Ok, să zicem că joacă H3, că așa ar juca un mare maestru și așa ar juca și eu. A6 și iarăși nu merge. Tot nu merge asta. Cale 5 are sens, cale 5, dar aș vrea să văd A3 și dama A4 și aici pot să dau D4. Ok, la A3 pot să dau D4, iar la dama A4 pot să dau D4 iarăși.
Nu, care turn de 1. Ok, păi și cum joc? Turn de 1, damă e 7. A, și n-am probleme, jucăm așa cu pionul izolat. Ceea ce mi-e frică mie în general, bine, știu că nu o să se întâmple gen ceva de genul ăsta, știți? Să-mi schimbe piesele și să-mi facă pionul foarte slab. Aici e deja dă plus 0,5, face de plus 0,2. Dar de fie, adică mi-e frică de cal de 4, dar la cal de 4 întotdeauna când joacă cal de 4 pot să bau ori cu cal, ori cu nebunul, că dacă își pune un pion aici, deja nu mai are probleme pionul izolat, dar sigur că ba cu calul și aici egalez total pentru că simplific, schimb și nebunii. Da. În fine, deci asta ar fi analiza. Deci de asta jucasem eu practic nebun F5 ca să joc mai activ, nu știu, poate cal E4 sau turn C8 și cal B4 sau atac pe C2, ca să-mi dezvolt nebunul să fie activ. Știam că trebuie să joc cu piese active împotriva cu pionul izolat, dar cred că e o diferență când are nebunul pe F4 față de C1. Cred că dacă avea nebunul pe C1, jucai nebun F5 era mai ok. Așa cu nebun F4, cred că nebun E6 e mai ok, e mult mai ok. În fine, turn C1 mis. Aha, damă B3. Plus altă idee, că slăbești totul. Și aici nu merge, de exemplu, damă B6. Plus că nu mai ai D4. La nebun E6 nu mai merge damă B3, că ai pion la D4. Cu un atac dublu. Și mă rog, nici nu știu, damă B7, bat pe C3, chestii, se complică poziția, dar negru egalează. Joci turn C8 sau ce la B2 direct, turn B1, nu joci turn C8? Ok, damă B6, wow. Păi și dacă schimbă și bate pe B2? Bat și eu pe A2. Și iarăși este egală. Dar cred că la dama B3 poți să mai joci și alte mutări. În fine, deja analizăm prea mult varianta. Ok, D4 egalează. Aha, deci la nebune 6 dama B3. Da, probabil că nu sunt cele mai bune variante totuși. Aha, calbela. Deci de asta C5 nu e cea mai accurate. Ok, deci pion la C5 nu este cea mai accurate să încerci să simplifici direct în centru. De asta B6 sau chiar și, wow, și A6 știam, B6 și A6, dar și calbe la D7, da. Calbe la D7 o dă prima de engine, dar nu, adică sunt complicate pozițiile astea și mi se pare că negru, mai ales la B4, ok, la B4 ai cal H5, dar la H3, B6, B4, A5, A3 și să joci nebun A6, nu prea îmi plac pozițiile astea la negru. Bine, deși am studiat din cursul lui Shankland, de Sam Shankland, am studiat variantele la alb și am văzut și că negru e ok în multe variante și chiar obține joc bun. Am văzut și partide câștigate cu negru, Magnus Carlsen cu negru, mai ales Hikaru Nakamura, în special, mi se pare că și ea în nepomnia și a jucat așa. În fine, hai să ne întoarcem la partidă. Deci nu e cel mai exact cum am jucat pion la C5, dar, mă rog, deci la cal B7 permite pion la C5, probabil că B6 e cel mai ok. Da, pion la B6 e cea mai exactă mutare și cea mai bună pentru joc și la câștig și pentru egalare și pentru ca să nu ai probleme. Deci o să dau aici un uh, brilliant. Pion la B6 probabil că e cea mai ok și ai mai multe planuri, poți ori să bați de ea la C4 și nebun B7, de exemplu nebun de 3 de ea la C4 la nebun B7 sau dacă bate el. Ok, deci ea la D5 e mai inexactă. Ea la D5 o să pun un semn de întrebare. Da, ea la D5 pentru că trebuie să schimb piesele aici, calea la D5. Din nou studiați. Și dama ea la D5 o dă? Wow! Mi se pare că am văzut varianta asta. Am mai văzut varianta asta uneori. Sacrifici un pion. Wow, incredibil, ok. Dar bine, e aproximat. Da, e o mică diferență între ea la D5. Bine, ea la D5 acum o dă. Cam schimbă engine între ea la D5 și dama ea la D5. Ambele sunt bune. Și da, aici la nebun de 3, nebun B4 șah, iarăși o idee. Ok, trebuie să vedem adevărul poziției. Nebun B4 șah, hai. Și la. Păi, da, nebun de 3 trebuie să joci. Eu am crezut că nebun de 3 C5 dai. C5 și nebun E6. Se pare că astea sunt variantele principale, unde negru ar trebui să egaleze la un moment dat. În fine, hai să vedem partida. Deci n-am jucat cel mai exact, dar văd că tot dă plus 0,2 aici. Deci nu știu de ce dă plus 0,4. După aia crește la plus 0,3, plus 0,4. Da, sigur, nebun F5 e greșeală, dar la nebun E6 de ce? Turn C1, turn C8. Ok, doar o să vedem prima variantă, cum ar trebui să arate pozițiile. Cam așa ar fi o variantă, să arate o poziție, unde
Albu are perechea de nebun și joacă împotriva pionului izolat, dar negru are activitate și, ok, poate regele un pic mai descoperit, un pic mai slab pe termen lung. Și tot dă un plus 0,4 la alb. În fine, nebun F5, probabil am evitat toate chestiile astea. Am jucat nebun, la tur C1 am jucat nebun B6 ca să nu-mi amenințe nebunul. Is good. D4 era și mai bună. Da, dar dacă joacă cal B5 și mi-atacă aici, D3. Ok, mi se pare că am mai analizat partida, poate pe telefon, la un moment dat. Turnia, bătaie și când bate am nebun D3. Și e GG. Iau tura după aia. Am calitate în plus. Deci mutarea asta, resursa asta cu D3 e foarte, foarte exactă. Și dacă negru câștigă, deci cal B5 nu merge, aici trebuie să bată, bate, se pare că bat cu nebunul și aici bat și cu dama și n-are nebun F3. A, nu, că e atac nebunul, deci trebuie să schimbe. Dacă nu schimbă, o să joc turna de 8 și dacă schimbă, calea la de 4. Ok, vă dau foarte multe variante, dar e o partidă cu un mare maestru și trebuie analizată și plus că n-am mai analizat în mult timp și ei sunt la prânz și îmi permit. Da, și aici negru egalează. Dacă joci nebun de 1, chiar egalezi turne la de 8. E 0-0 mort. Poate negru începe să stea în partea bună a egalității, că ai piesele active. Bine, albul în continuare are perechea de nebun și ar trebui să aibă mari probleme. Doar are piesele mai active negru, după ce joacă un H6 ca să nu permită nebun G5 sau chestii de genul, dacă reușește cumva să dea drumul la pioni. Are niște speranțe negru. În fine, deci hai să vedem partida. Turcia 1 e mis, a jucat și el repede, 30 de secunde, contează și timpul foarte mult, că e șah rapid, 20 de secunde, nebun B6, am încercat să iau decizii mai repede, se pare că mai pierdusem o partidă în turneul ăsta în 2024, parcă cu... Am jucat și în 2025 la Palatul Parlamentului. Nu mai știu cu cine am pierdut, cu Lupulescu, nu mai știu, cu Costache Mihnea. Cred că în 2024 am jucat cu da, și cu domnul Costache Mihnea și cu Manolache, iar în 2025, anul ăsta, am jucat cu Lupulescu. Și, mă rog, am pierdut mai multe partide, nu contează. Aici am jucat cale 4. Cea mai bună mutare chiar de engine. Pentru că știam că atunci când pleacă calul, strategic vorbind și pozițional, ocup câmpul E4. Când nu mai ocupă el câmpul, spui plantezi tu calul. Și aici stau bine, dar și el a jucat asta și am jucat nebun de 7, care e bună, nu e cea mai exactă. Cea mai exactă ar fi fost să schimb piesele, dar din nou nu prea am... Ok, deci nu zice să dau și nebunul, da, aici are mai mult sens. Dar am preferat să mai țin o pereche de cai, adică nu prea înțeleg un pic. Poate că nu-i mai dau ideea cu cale 5. Cam cred că asta e șmecheria. Deci șmecheria e că după nebun de 7 el poate să bată și după aia să planteze un cal pe E5. Ceea ce a și făcut. De altfel, dar eu am zis că îmi interes centru. Asta era ideea mea, cam. Joc acum cu pionii atârnați și e mai bine decât să joc cu pionii izolat. Cam asta e raționamentul. Dar se pare că nu, că are piesele active. Da, deci trebuia pur și simplu să bat odată și după aia nebun de 7 și după aia nu mai are cale 5, de nu are piesele chiar de active, am control. Păi și dacă se întoarce cal F3 și vrea iar cale 5, are presiune pe C6, a nebune 6 și cale 5 nu mai lovește nimic. Cale 5 pot... Ok, și are cale 5 cu cal de... am și G5 aici. Și aici? D4, wow! Ce inițiativă! Wow! Ce inițiativă obține negru! Și nebun F3 nu merge? Calia și bați aici? Și nu mai contează pionul ăsta. Da, bă. Aici ești mort cu albul. Ești complet mort. Schimb, joci turn de 8. Pionul ăsta e prea tare. Bine, poate cu C-ul să bați turna de 8, dar plus 5 la negru. Eu am pus niște continuări, semne de întrebare umane. Știi? Nebun de 7, ok, hai să vedem partida. Cale 5 mi-atacă structura și activează piesele. Damă e 8. Nu merge atunci 8, din păcate. Eu asta plănuiam la început, dar e nebun în 6 a furisit. A furisit nebunul ăsta. De exemplu, dacă exista chestia asta cu nebun F3, dar tot nu e bine aici, că bate pe 4 și câștigă o piesă. În fine, ideea era că dacă nu avea nebunul pe diagonala asta, cumva, nu știu, dacă aveam pus A5 și joacă H3, atunci 8,
Dar tot are nebun A6. Tot are mă nebun A6 și nebun B7, cred. Și cal de 7 și bate. Și bate aici. Da, deci e foarte enervant nebun așa. Probabil că nu m-am pus cel mai bine cu piesele, deci nebune 2 are un merit. Ok. În fine, dama E8 a reușit să stabilizez cât de cât, are un plus 0,7 și a jucat foarte exact H3. Este bună și chiar e prima de engine. Și H4 de engine, ca să ocupe și mai mult spațiu și să nu mai permită pion la G5. Și am folosit pion la G5 mai târziu, am jucat F6, că vreau să-i scot calul de aici. Nu este, zici că inacuratețe nu e cea mai bună, că F5 ar trebui să joc. Da, mă, dar e greu să permiți calul aici, părerea mea. Bine, joci cu G5 mai târziu, dar are piesele foarte active și te găurești. Aici prefer, dacă mă găuresc, măcar să alung piesele și să-i forțez schimburi. Și dama A4, măcar am cal C5, am văzut chestia asta. Aici iarăși la turna C8 nebun A6 și după aia bate. Și nici turne la C8 nu merge. Deci cal C5 e cam singura, A5, ca să nu mai aibă nebun A6 și să nu-i permit pion la B4 să-mi ia aici. Turner la D1 are plus 1, dar am reușit să stabilizez la un moment dat. Dama E6 ca să plec de pe legătură, zice că ar fi trebuit să joc turn A8. Da, mă, cine vede turn A8? Serios acum. Cine vede să abandonez pur și simplu flancul damei și să las așa abandonat totul. În fine. Dama E6 e foarte naturală ca să nu permit pion la E4, că are legătură, a făcut o legătură cu tura. Pion la B3, greșeală, trebuia să joace nebun F3 și să insiste probabil cu pion la E4 și să-mi atace structura. Turna C8 și cum joacă? Și după aia reușește să se deschidă probabil la un moment dat. Dar nu stă cu pionii așa? Păi și cum transformă din plus 1? Ok, se traduce în pion pe flancul damei. Eu nu înțeleg pozițiile astea, sincer. De unde până unde plus 1? Ok, perechea de nebuni, multe slăbiciuni la negru, înțeleg chestia asta. Dar cum turna C8? Ok, deci nu turna C8, turn A de 8. Ok, hai să vedem turna de 8. Îmi cer scuze că durează așa mult videoclipul, dar e important pentru mine, mai ales ca jucător și ca antrenor. Sper că aveți răbdare. Deci nu ești asta nu dă foarte, foarte bună. Mă rog, B4. Da, mă rog, engine dă niște variante foarte, foarte aiurea, foarte ciudate. Deci, în fine, aici practic plănuiește să sacrific un pion și să dau spargerea în centru. Da, mi se pare variante foarte, foarte ciudate. Adică nu, turna C8, ok, înțeleg într-un fel. Turna C8, damă C3, dar F5 și să nu bat, asta nu înțeleg. Dar dama aia la B4 mi-atacă două piese și sunt pierdut. Păi și de ce să joc F5? De ce nu joc și eu ca tot omul ca la 6 sau cale 4? Nu am? Damă B3. Wow, ok. Și? Și care-i baia? Nu ai C5 și la nebun... Mamă, mă enervează rău nebunul ăsta că nu am turn B8. Bun A7 are damă B7. Și dacă schimb, are prea multă inițiativă, asta e problema. Cred că poate să și bată aici. Bine, nu e cel mai exact pentru că îi bat pe F4, dar cu asta ce face? Damă B6 și ia un pion. Că atacă 2. Da, negru are foarte multe slăbiciuni. Ok, m-am convins cu poziția, am înțeles. Deci are foarte multe slăbiciuni. Ok, deci B3 trebuia să joace nebun F3. Se pare că nebunul și-a făcut treaba pe diagonală și nebun F3 pregătește B4 foarte... Adică, mă rog, damă C3 și B4, damă C3 și B4 foarte violent. Foarte violent îmi atacă structura de pion, perechea de nebuni, turnurile. Are prea multă activitate, am multe slăbiciuni. Acum înțeleg care-i baiul cu negru. Acum înțeleg, are foarte mult sens. Și regele e slab în multe variante. Piesele sunt necoordonate, turele sunt necoordonate și nedezvoltate. În fine, și-a jucat pion la B3 spre bucuria mea și am jucat pion la F5. Am insistat cu pion la F5 ca să pun calul pe E4, dar se pare că trebuia să joc turna C8 ca să-mi apăr slăbiciunea și după aia să joc cale 4 instantaneu. El de ce a jucat pion la B3?
Habar n-am, sincer. Habar n-am, poate pregătește A3 și B4. Bine, F5, da, asta pregătește A3. Și acum am jucat turneul la C8 pentru că am zis, am crezut că trebuie să stau cu turele aici, pe flancul damei, să-mi apăr slăbiciunile. Să mă coordonez în felul ăsta. B4 se pare că e o greșeală. Am bătut cale 4. Și parcă m-am stabilizat un pic. Îmi place mai mult cum arată acum poziția. De asta am jucat F5, ca să-mi întăresc calul, să-mi coordonez piesele și să-mi dezvolt turele. Dar el în continuare ar avea avantaj cu nebun F3. Și probabil o să dea nebunul pe cal și am multe găuri pe câmpurile negre. Trebuie să mai schimb. Nebunul ăsta nu face mai nimic și nu apuc cu D4. Probabil că trebuie să joc nebun C7 și să schimb nebunii. Deci în continuare are foarte multă inițiativă și dacă apucă și pion la B5, stă bine. Deci damă B3 și asta este o greșeală. Este o greșeală chiar mare. Eu aș vrea să zic că este nu inaccuracy. Dama B3 este mistake. Ok? Pentru că permite G5. Și na. Scade mult dramatic evaluarea poziției și îmi dă inițiativă. Aici am jucat turn de 8. Trebuia să joc tură la E8. Da, asta practic e greșeala decisivă într-un fel. Tură la D8 este greșeala, mă rog, probabil te gândești absurd. Cum, domne, e greșeala decisivă? Că mai sunt toate piesele pe tablă, pioni egali, este solidă. Și cum nu e cum G5 e o mutare bună și nu e greșeala asta? Pe G5 e o mutare bună pentru că îmi dă inițiativa și stabilizez într-un fel, adică uh, îi pun piesele mai rău, ok? Și îmi dă tot felul de idei cu pion la G4, pion la F4, să vin peste regele lui și într-un fel are sens nebunul meu pe diagonala asta. Și de asta tură la E8 ar fi avut sens și aici singura linie care, mă rog, sunt două linii, turn C2 și nebun F3 care păstrează un mic plus. Turn C2, dar probabil că se ajunge la același lucru, că o să o pornesc cu F4, sacrificiu de pion și nu poate să-mi ia pentru că deschid pe F2 și, dar, practic, asta e ideea. Da, și am jucat F4, cred, la un moment dat, sau am dat G4. Mă rog, F4 și aici nu trebuie să ia, trebuie să joace B5. Deci el e contră pe contră. Contră pe contră. Eu încerc să-i atac regele și el încearcă să-mi atacul minorității. Cum se joacă de obicei în structura Carlsbad. Și vedeți cum joc împotriva unui mare maestru? Adică țin piept timp de 20 de mutări. Mă rog, avea plus 1, dar a greșit. Se poate greși de ambele părți și nici măcar n-am zis de timp. Mă rog, o să vedem timpul exact, că aici nu e timpul exact. Aici eu mai am 2 minute, el mai are 4 minute. Deci ne-am gândit mult în timpul partidei. Ok? Nu o să mai revizuiesc, nu o să mai dau înapoi. Deci vreau să văd doar varianta asta, B5 și feia la E3. Sunt doar curios un pic. Tura la C6 să presupun că am E la F2. Păi și nu trebuie să bată instantaneu. Permite E la F2. E prima și singura cu 0-0. Wow, și negru începe să stea bine, adică să stabilizeze. Că ai un pion avansat, trebuie doar să rezolvi problema nebunului. E foarte complicată, foarte, foarte complicată. Atârnă aici, dar am tot felul de idei. Că nu cred că poate să-mi ia. E prea dinamică poziția. Am tură la A1 și e pierdut pe ultima linie. Plus că o să-i atârne și dama. Deci nu, C7 e singura spre 0-0 și eu trebuie să joc foarte exact. G4, bine, eu am 3. Am și H5, dar sunt grele, e sacrificiu de pion. Și G4 iarăși sacrificiu de pion. Dacă mi ia, cal G3. Wow. Și dama e 1. Wow, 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 wow. Uite cât de dinamică e poziția. Și aici trebuie să joace nebun F4. Nici măcar H la G3 nu poate. Că se deschide coloana H și am tură la A3. Și că deschide și linia a treia. Și am cal G3. Să nu mai zic că dama aia la D5 nu merge. Că bat și turna 1. Iar la damă B5 nu am cal G3? A, nu, turn C3. Dar damă B5 întâi o dădea cu 0-3. Damă B8. Bă, e prea grea poziția asta. E extrem de grea și engine-ul tot se schimbă. E prea... Deci G4, astea se duc la 0-0, dar trebuie să joace nebun F4 și nu joc G3. Și nici nu e 0-0, uite, engine-ul își schimbă părerea, cal F6. Și acum aș schimba iar părerea? Nu, cal F6 și am atac. Cam ameninț să bat aici. Să dau dama și după aia să-l deschid la rege. Pionul ăsta e prea puternic și pionul lui, dar oarecum piesele mele sunt
Nu știu cum să zic, dar parcă sunt mai bine plasate piesele mele. De asta am impresia. Am și pion în plus aici. Negru are pion în plus aici. Păi și, ok, asta înțelegeam. Deci, feia la E3, nu? Feia la E3 e mai ok. În loc de Bea la C6. De ce să intri în asemenea variante? Cal F2. Wow! Și dacă bate, nebunia la... A, nu nebunia. Dar mă F5. Ce e mă asta? Bă, eu nu pot să cred așa ceva. Ce sunt variantele astea? Turne 3. Wow! Wow, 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 wow. Eu nu pot să cred. Asemenea variante din Gambitul Damei. Din Carlsbad. Uite unde se poate ajunge în Carlsbad. Când el vine cu atacul minorității și negru nu stă pe loc. Așa îmi place să... Studiați partidele lui Petrosian. Partidele lui Boris Paschi. Cu negru. Și lui Kasparov. Mamă, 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 mamă. Și cred că și Fischer are niște partide. Uh, și niște idei. Sau Smyslow sau Stein. Leonid Stein și Botvinnik și toți rușii. Și Calfe 2, wow. Păi și singura, sau nu chiar singura, dar la turn F1, dai o idee cu turn F1 să nu dai calitatea și da mai e 3. Păi și nu schimbă și bate și dau două piese și nu bate aici? Nu, ca în turna 1. Și nebun F1 și ceea la B5. Și am pioni, am doi pioni pe calitate. Și după aia împing. Da, dar e 0-0 aproximativ și nu e. Adică, mă rog, aici negru nu ar trebui să se teamă, cum am avut eu partea cu Lupulescu, dar am pierdut-o, chiar și cu pion sau doi pioni și calitate în minus. În fine, dar da, cam astea sunt șansele. Și dacă joacă, mai e o variantă cu tură ea la C6, insane, absolutely insane. Dama aia la E3, mamă, dama aia la D5 pierde, că regele lui e mort. Gen, regele meu, după rege H8 nu mai am pericol. Incredibil, nu mai am pericol. Nu are nebune 5, nu are ce să-mi facă pe diagonala asta. Sunt câmpurile luate. Nu mai am pericol la rege. Și e pierdut. E pierdut pentru că plec din contrajoc, e contră pe contră. Și aici singura care ar trebui să țină e asta. Și turn B1, turn F1 nu mai merge. Cred că și cal H3 câștigă și cal G4 câștigă. Sunt curios de ce cal G4 câștigă. Bat pe H2? A, nu, repet și după aia cal H3. Doar cal H3 câștigă. Sau nu, și tura A2 câștigă. Turna A2, dacă cal H3 e foarte clinică și după aia te repeți. Și cred că joci acum cale 4 sau chestii. Cale 4. Păi și? Care e șmecheria? G4. Și nu poate să bată ca în cal F2 și vreau să joc G3, pe și la nebun F4 nu există nebun F4, nu? Ca în cal F2. Și cred că nebun e. Deci G1, cal H3 și calea la F4. Wow! Insane! Sau nebunia la F4 și mai bine. Bă, ce poziții! Incredibil! Îmi cer scuze că durează atât de mult, dar sper că vă plac analizele, sper că vă plac ideile. Hai să vedem partida, cum am greșit. Deci, turne 8. Turne 8, n-are ce să caute tura pe D8. Tură E8, să pregătești pion la F4. Vedeți? În Carlsbad. Incredibil cu G5 și F5 în Carlsbad. Și cu calul pe E4 să ajungă. Deci, bine, nu era chiar Carlsbad, dar pionul izolat și oarecum s-a deschis poziția. Tot ceva de genul, aproximativ. Nu, din gambitul damei, pe scurt. Turn de 8. Și aici nebun F3. Cal F6, măcar am jucat exact prima mutare, am mai stabilizat un pic și am un minut și 25 de secunde și el are 3 minute și 12 secunde. Damă C2, foarte pozițional și să mă preseze pe timp în principiu. Pur și simplu mi-atacă un pion și să mă preseze pe timp și aici am apărat pionul și eu să țin poziția exactă, nu mă arunc. Vedeți cum joacă niște maestri într-un fel. Nu am titlul de maestru, dar aș zice că aș avea nivel. Adică n-am făcut niște greșeli dramatice. Turna C8, bine, zice că e greșeală dramatică, turn de la C8. Bine, mă, eu o să când am plecat din tura, acum mă întorc. Bine, are o idee că tura rămâne liberă, stabilă. Dar e greu un jucător profesionist să admită greșeala, să recunoască și să-și dea mutarea înapoi. Înțelegeți că eu am venit întâi cu tura și după aia mă întorc înapoi.
Și am jucat turna C8, turna 1 mi-a coloana, trebuia să joace nebune 2. Vedeți că și el face greșeli pentru că e poziția foarte complicată. Nici măcar un mare maestru nu poate să o dezlușească, mai ales cu puțin timp pe ceas, că nu e clară, e foarte dinamică. El mai are 2,52, are dublu cât timpul meu și acum are 2,35. Și am jucat C5, am consumat peste 20 de secunde ca să dau spargerea cu C5 pentru că am simțit că vine atacul. El mă presează și nu-mi place. Nu-mi place ce ar fi trebuit să fac. G4, tot ceva dramatic, tot ceva dinamic, dar un pic mai stabil. Eu la G4 trebuia să joc. Sau D4. Păi și la D4 turna 6? G4, da, mă, da, că eu cu un minut pe ceas o să calculez toate subtilitățile și toate variantele. Sigur că da, sigur că o să văd toate variantele astea. C5 încerc să-mi apăr nebunul și să scap de slăbiciune pe scurt. Dar este o mis. Doar sunt curios de pion la G4. De asta vreau să văd și nu trebuie să bată. Că va cu feu și diferența e că s-ar putea să am un G3 la un moment dat, probabil. Sau întâi cale 4. Cale 4 și se ajunge cam la aceleași idei. Cale 4, da bine, nu mai am F4, dar o să joc cu G3 și practic aici se pune focusul. Se deschide bunul. Păi și la turna 6? Nici nu o dă. Calea la F2. Mai gândit și la chestia asta. Calea la F2 și atac aici, atac aici. Cred că trebuie să bată. Dama E3, nici măcar nu e pe D1. Damă E3. Wow! Am venit să iau o tură cu șah, am venit să iau cealaltă tură pe gratis, am dat nebunul, am luat doi pioni, nici n-are ce să mai facă, turn F1 și ok, nu pot să iau pentru că are tura aia la F2, dar cale 4 și după aia iau B6. Nu? Până și damă H6. Asta am văzut ideile astea, strategiile, dar n-au mers în partidă. Cu G3 și mat. Pentru că a avut un turn a 3. E foarte enervant. Plus aici are cal G4, nu? Sau nebun G4, scuzați-mă. Păi și care e șmecheria? Ok, și am mers să bat. Dar eu nu i-am luat pe B6 și am mers să merg pe C8. Turn F8. Ok, și? Așa, acum am dat mai 3. Și dacă se duce... Da, nu o să mai ia pe C8. Dacă se duce aici am șah și iau nebunul. Și rămân cu calitate în plus. Și am reușit să simplific poziția. Aici e mai nasol pentru că nu e poziția simplificată, dar tot e bine la... Dar nu e chiar clară. Nebune 6. Deci trebuie să joci rege G7 unică. Că la rege H8 are nebune 5 și ești pierdut. Nebune 5 și ia uite. Ia uite, tată. Și are și tura. Deci rege G7 și... Mamă, ce poziții. Damă B2. Îmi cer scuze că durează atâta, dar cam atât de complicată este poziția. Și atâta de analizat este. Turnea la F5. Turnea la F5. Cheia. Pe și n-are tură în minus. Dama E5 încearcă să mă facă șah etern. Și sunt doar... recuperează tura. Dama E6. Cal F6, foarte exact. Poate să ia tura, dar eu rămân cu 2 pioni în plus și regele meu este apărat de cal. Da. Insane. Și dama aia la B4 pot să joc sau dama E3 și pot să amenin și să dau pionul. Dar nu înțeleg de ce să dau pionul. Joc altceva. Damă ia la B4 sau damă B5 are mult mai mult sens. Damă B5 are o tonă de sens. Damă F1 și D4 vreau să joc. Da, iar la nebune 5, șah și nu știu ce joc. Rege H2, damă F5. Simplu. Foarte simplu. Și cal G4 și s-a terminat. Și câștig. Da, deci damă B5 cu... Nu pot să pun aici evaluare, ba da, pot să pun, că de asta îmi place și ce spun. Cum la final o să salvez. Îmi cer scuze din nou că durează atât de mult, dar e important pentru cariera mea ca și șahist. Deci, na, G4 trebuia să joc. O să vedeți că în partidă, după C5, am încercat să joc idei similare și să păstrez idei de G4 și F4. Și a jucat dama B3 a greșit. Trebuia să joace dama B2 mult mai exact. Să țină controlul pe câmpurile negre. Și să nu permită niciodată D4. Să țină dama să apere pe F2. Să țină să neutralizeze nebunul. După dama B3, dintr-o dată, eu mai am un minut pe ceas și el mai are 2 minute. Am jucat rege G7 întâi. Că nu vreau să mai stau pe legătură. Și vreau să treacă timpul, că
Nu vreau să dau imediat atacul. Am impresia că regele meu e în aer, într-un fel. Mi-era frică. Aici trebuie să joc G4. Bate, bat și nebunia 2. Mi-era frică de unele idei cu nebunia și pion la E4, dar nu merg. Nu merg niciodată, niciodată nu merg. Absolut, că pot să plec din tură și să... Da, deci dacă bate, în primul rând pot să bat cu dama și e gata, am o piesă în plus. Deci nu merg. Și așa trebuia să joc G4, am jucat rege G7 ratare, dar mai am 46 de secunde și dama B2 a găsit-o, bă. Adică nu o dă cea mai bună, că dama B7 era cea mai bună, dar nu contează, dama B2 e suficient de bună și aici am jucat G4, mamă, mamă, mamă. Rege G6. De dacă tot am venit cu regele, trebuia să joc în continuare. Rege G6 să mă... Dar nu-mi place, regele stătea mult mai bine pe G8 decât pe G6, dar trebuia să mă dezleg. Și aici singurele idei... Bine, mi-a fost un frică de nebune 5 probabil, mi-aduc aminte, și parcă nu mai apuc G4. Dar cât nu pot să joc cale 4? A? Are el G4. Wow! Nu știu, mi-e greu să cred că ar fi dat G4, dar e posibil să fi jucat G4, dar aici se pare că ar trebui să mă mulțumesc cu nebun de 6 și să simplific poziția dacă vrea, dar nu are de ales, că e singura pentru 0-0. Și nu mi-au un pion și țin poziția asta, a? Nebune 5 și se ține. Da, cu nebun. Eu voiam să câștig. Păi și nu mai am nimic aici ca să lupt la câștig decât să simplific poziția. Mă enervează că are și turna 6 în unele variante. Da, asta nu mi-a plăcut că am dat coloana. Dar dacă joc, nici cal de 7 pot să joc? Oare? Nu cred că are turne la D5. Nebunia la D5 nu merge. Și la cale 8 pur și simplu îmi retrag calul. Și are G4 iarăși. Îmi retrag calul și n-are niciun sens. Cale 4 ar fi cea mai... Da. Și nebun de 6 în loc de nebun de 6. Mai am nebun de 7, ok, asta are sens. Ca să mai țin viață, vlagă. Iar la G4 nu pot să, trebuie să bat. Și nu pot să ia cu nebunul că bat. Și aici nu pot să iau. Calia. Damă. Damă B1. Și nu are GH5 care damă H7. Și nu am dama aici care nebun aici. Și la rege H6. Rege G2. Wow. Incredibil. Da. Da. Am jucat G4 ca să dau atacul. Da, se pare că trebuia să dau atacul cu regele pe G8. Ok. Deci, de reținut din partida asta, nu veni cu regele prea în față când sunt atâtea piese pe tablă și ai puțin timp pe ceas. Vrei să dai atacul? Ăsta e momentul, G4. Și nu mai are gen ce s-a întâmplat în partidă. Mă rog, tot nebuna de 2 a jucat, dar aici m-am aruncat cu sacrificiu. Că am văzut că am șah și damă H6 și G3 imparabil, dar și G3 imparabil și am zis că nebun G1 am damă H6. Dar n-am văzut tura 3 sau tur de 3. Ambele funcționează. Dacă n-avea tura pe linia a treia, nu se mai întâmplă asta. Uite, de exemplu, în varianta cu... Unde e varianta cu damă H6? Aici. Aici, că nu mai are nicio tură pe linia a treia. Da, dacă joacă orice, joacă ceva orice, o să împing G3, dacă mă lasă. De exemplu, B5, G3. Asta era și planul meu din partidă. Și vă dați seama cu 20 de secunde pe ceas, bine, să vezi ideile astea și să crezi că am jucat la câștig. Și-a păstrat calmul, asta contează foarte mult, dar asta face diferența dintre un mare maestru și un jucător mai slab cotat, dar și el nu a jucat prea incisiv, adică aici, nu aici, aici, G4 și oricât calm ar avea, când vine atacul peste tine, mă rog, nebun de 6 e singura, nu știu dacă aș fi văzut nebun de 6, că îmi place nebunul ăsta și
Da. Probabil că ar fi jucat cale 4 și are nebun F4. Și G3 nu merge? Pur și simplu bate fia la G3, nu? Și nu mai am, a reușit să se stabilizeze. Deci aici ar fi trebuit nebun de 6, măcar așa ca să înțelegem poziția. Turnea la D6 și el trebuie să dea G3. E singura pentru avantaj și pentru a păstra partida stabilă. Iar dacă joacă impulsiv, de exemplu, turna 4, cred că G3, nu? G3 pot să joc și dacă bate, turn B6, cred că pot să joc și asta și am joc, am idei, am contrajoc. Mamă, cred că fac video de 50 de minute. Incredibil. Da, deci a păstrat calmul pentru mult mai mult timp, măcar aici nu dădeam, nu sacrificam, jucam și eu rege G8 înapoi. Și chiar dacă are plus 2, tot e foarte complicată. Da, și asta e problema, care turna 6, dar n-am tur C6, tur C6 și încerc să țin echilibru. Și are plus 2, plus 3 aproape. Mă enervează și nebune 5. Când destabilizează calul meu pe G4, presupun că așa trebuie să joci și încerci să ții poziția ulterioară. Turn F8 și încerci să dai pionul și să ții cu, dacă apuci. De exemplu, și turnul... Da, da, are turnea la D5 și nebune 6, incredibil. Da, probabil că trebuie să joc D4 și turnea. Dar la D4 bătaie, nebun B6. Și nu poate să împingă, nu poate să împingă că ea apare pe atacul pe F2, dar tot are doi pioni cel puțin și nu e greu de încercat de ținut remiză aici. Iar aici voiam să vă arăt că are turnea la D5. Dacă joc turn de 6, deci are turnea la D5. Brilliant. Și ne pune 6. Și câștigă aici, mă rog, are 2 pioni în plus. Da, da, deci nici nu știu, am ceva mai bun în loc de rege G8. Da, rege G8 trebuie jucat. Tur C6, ok. Tur C6, da. Nebune 5, nu? Sau nebun B5, tur B6. Nebun C7 are. Tur B6, nebun C7, trebuie să dau calitate, serios? Ah, nu-mi place. Acum mă pune să dau calitatea și să joc așa cu contrajoc, cu 40 de secunde pe ceas. E clar. În fine, am sacrificat nebunul că eram ori la bal, ori la spital. Eu la G3, turn de 3 și aici pur și simplu a reușit să-mi ia pionul, singura mea speranță, singurul meu lucru bun, că are un atac dublu prin raze X, nu mai merge nimic. Da, nu mai am nimic aici. Șah, mi atacă și calul, a venit cu cealaltă tură, s-a stabilizat foarte frumos, a jucat un H3. Nicio șansă, nu mi-a dat nicio șansă, plus 6, plus 8, nebune 5, plus 8, foarte exact a jucat, nicio șansă, nu. Foarte tare, s-a înrăutățit foarte ca o fiară și așa trebuie jucat. Când mai ai un minut, când adversarul e tare pe puțin timp, când mai are puțin timp, dar observați că toate mutările sunt exacte și ok, a consumat un pic de... Bine, a jucat instant, că asta e logică când dă și șah. Ba chiar eu n-am jucat instant, eu trebuia să joc instant. Aici am jucat și s-a gândit un pic, nu prea mult, dar le-a găsit, a avut intuiția foarte bună. Aici 10 secunde și le-a găsit și eu am stat, nu mai știam ce să mai mut, efectiv. Au intrat toate la fix, toate sunt naturale. Am un G5, vezi? Pe bune, 5 nu asta se gândea, nu, dar n-am mutat nici în 2 secunde, într-o secundă. Știi? Dar a jucat relativ foarte repede și a avut... Da. Și un turn aici, turn la E3 șah și a câștigat. Hai să dăm salvare, nu este nicio problemă. Chiar dacă am pierdut, tot nu este nicio problemă. Unde să salvăm? Partidele mele. N-aveam partidele mele? Partide jucate și analizate, uite. Hai cu elevi, gata. Sau partide mai ești mai mici. Ok, mamă cât am înregistrat, 52 de minute. Dar o să pun un titlu catchy. Uh, partida mea cea mai înflăcărată cu domnul mare maestru Manolache Marius și cu toată analiza. O să pun un titlu catchy și sper un thumbnail catchy. Dar e nasol că nu prinde 1000 de vizualizări sau mai mult. Trebuie să-mi fac și distribuția, trebuie să mă fac cunoscut. Bine, eu sper la 1000 de vizualizări când abia prind 100 de vizualizări în
cele mai bune videoclipuri ale mele, deci contează și să faci videoclipuri foarte bune, catchy, de calitate, să te răspândești, să știe lumea de tine, să faci entertainment, ca să, na, sau să faci, poate nu pe, să fie mai deschis către public, către jucători de 1500, 1800 sau de 1000, unde sunt începători, unde e marea masă. Că ai putea, adică sunt 1000 de români care înțeleg limba română, sunt 1000, sunt 10.000 de români care s-ar putea uita la așa, care ar înțelege un joc pe tablă, dacă aș face video, nu știu cum să le fac. Bă, cred, nu trebuie să-mi fac prea multe gânduri, prea multă anxietate. Cred că și cum fac e bine, doar că trebuie să iau notițe și să văd ce merge. Deci videourile unde am prins vizualizări, ce am făcut bine, unde am ce merge, să văd ce merge efectiv și să iau notițe și să studiez, efectiv ca la școală. Să studiez, să devin un student al jocului, ok? Al YouTube-ului, dacă are sens. Sper că are sens. Ce învățăm din partida asta? Multe. Dacă n-ai urmărit tot videoclipul, îmi pare rău de tine. Multe, multe înveți. În primul rând, jocul dinamic e foarte greu. Cu timp puțin pe ceas este greu. Trebuie să stabilizezi poziția. E foarte greu să te arunci și să sacrifici o piesă. Cam așa, gen, m-am aruncat și cu domnul Nevernice. O să vezi partida când ajungem la litera N. Suntem chiar aproape. O să vezi. Când am jucat cu alb, da bine, astea sunt partidele pierdute ale mele doar cu negru. Și eu o să trebuiască, ok, bun, când mă gândeam eu că se termină seria, dar nu se termină seria, că toate astea de până acum sunt partidele mele pierdute cu piesele negre și după aia o să trecem când am pierdut, când am jucat cu piesele albe. Și o să vedem, ceva de genul s-a întâmplat când am jucat cu Nevernici, am jucat cu Nevernici de 2 ori. Bine, și când am jucat, mă refer la Rapid. Și aveam avantaj mare cu albul. Mă rog, nu avantaj extrem de mare, dar iarăși am fost impulsiv. Deci, nu fi impulsiv. Nu fi impulsiv, caută mereu să ai resurse, să ai idei, să ai totul protejat și să ai timp pe ceas. Foarte, foarte important, să ai timp pe ceas. Deci timpul este inamicul. Deci ăsta este numărul 1. Cel mai important lucru de pe videoclipul ăsta, să ai timp pe ceas când joci o partidă, ok? Să ai timp pe ceas, bă, mai bine fă niște greșeli mici sau mai măricele care poți să salvezi partida pe tablă, dar tu să ai un minut în plus sau să ai timp egal, ok? Nu știu ce să zic altceva, că ați văzut că timpul m-a omorât până la urmă, adică cu 20 de secunde pe ceas am zis, bă, ori la bar, ori la spital, ce fac, pierd la timp, am dat piesa, da. Că venea peste mine și a făcut plus 2. El avea plus 2, plus 3. Bine, mă rog, am venit cu regele aiurea, am venit cu regele prost. În fine, nu mai contează, asta a fost partida. Sper că v-a plăcut, sper că luați aminte, sper că luați niște lecții importante, brutale. Deci, foarte important, joacă bine în deschidere, joacă bine în jocul de mijloc, joacă bine în final, joacă bine pe ceas, ok? Și joacă, fii sigur pe tine, ține poziția stabilă, control, fii controlat și lucruri bune o să ți se întâmple, ok? Și e important și să ataci. Ai văzut cum am încercat să atac, să dau inițiativa, să dau drumul la pioni. E important să nu stai în carapace mereu. Da, și cam asta, să ai joc, să ai contrajoc. Deci cam atâta de la mine pentru ziua de azi. O să las în descriere link cu provocarea de 6 săptămâni cu mine ca antrenor și sper că ți-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Asta a fost ultima zi din astea 40 de zile în care am postat și am înregistrat în fiecare zi și sper să continuăm, sper să continui, dar tot așa, să fac dimineața sau în timpul zilei și să încep să editez video mai mult și nu știu ce aș putea să editez. Aș vrea idei de la voi în comentarii, vă rog frumos. Deci idei de la voi în comentarii. Ce aș putea să fac diferit, unde fac greșeli și cum aș putea să prind mai multă audiență și public mai mare. O să mai fac un clipuleț ca să pun asta în începutul videoclipului, ca să fie catchy și vreau idei serios. Serios, vreau să cresc canalul, serios acum. Bine, hai, salut, pa, pa, ciao!